Maria Ghinea și-a lansat al 8-lea album muzical intitulat Neică ce-ți spun să ții minte. La eveniment au participat prieteni dragi ai solistei, marcând evenimentul care atestă hotărârea ei ca om de cultură și iubitoare de folclor autentic, care în ciuda tuturor greutăților a reușit ca an de an să-și încânte fanii. Cântecele sunt inspirate din realitatea zilelor noastre, cu bune și rele, fiind aproape de sufletul fiecărui om. Zi importantă pentru dumneavoastră și aș vrea să ne vorbiți despre acest CD pe care îl lansați astăzi. Sunt foarte bucuroasă că Dumnezeu mi-a mai împlinit un vis și am mai realizat un al doilea album alături de lăutarii de la Chișinău și Maestru Botgros. Lucrul acesta nu se putea face decât dacă exista o echipă formată din profesioniști, așa cum s-a întâmplat și aici. În primul rând, primul care îl pot enumera este domnul Daniel Ijac, cel cu care colaborez de aproape 5 ani, aproape 5 albume, pentru că dumnealui a fost administratorul unei alte case de producție și acolo și aici am avut o relație extraordinar de profesională cu acest om, pentru că este un iubitor de folclor, este un iubitor de oameni și încearcă să transmită celor care ne ascultă în toată țara, aproape în toate regiunile țării, piesele pe care noi cu mare drag le dăruim celor care le ascultă. Evenimentul s-a desfășurat la Direcția de Cultură Gorj, unde de fiecare dată publicistul Dorin Brozbă, care este sufletul acestor evenimente, a reușit să reunească oamenii de cultură, iubitori de frumos, dar mai ales soliști consacrați care rămân fideli publicului gorjan, dorind ca aici, pe meleagurile lui Maria Lătărețu, să-și lanseze frumoasele cântece. Stimați prieteni, iată că astăzi, 2 decembrie 2010, suntem cu toții martorii la un eveniment cultural, folcloric, cu totul și cu totul deosebit, acela al prezentării celui de-al 6-lea album. Al 8-lea, scuzați-mă, deci cu atât mai bine și vă urăm cât mai multe să aveți. Al 8-lea album al cunoscutei și celebre doamne Maria Ghinea, venită special de la Slatina, plecată de dimineață, să fie prezentă aici în inima Gorjului la Târgu Jiu. Cel de-al 8-lea album al doamnei Maria Ghinea este scos pe piață, așa cum ne-a obișnuit de o vreme încoace, de către celebru producător Ijac Music Production de la Sadu, care cu acest prilej și vă spun în premieră, este al 30-lea album scos în ultimii 2 ani de către cunoscutul producător de la Sadu și din ultimele studii făcute de piață, făcute pe 2010, Ijac Music Production de la Sadu este producătorul clasat pe locul 3 la nivel național, ceea ce nu este puțin lucru în aceste timpuri extraordinar de grele în ceea ce privește cultura. Până am mai face noi prezentările în continuare, că avem mult de lucru, l-aș ruga pe domnul economist Daniel Ijac, managerul acestei instituții de elită a Gorjului, să ne spună câteva cuvinte și dacă poate să ne spună câteva și din bucătăria realizării celui de-al 8-lea album al doamnei Maria Ghinea. Vă rog, domnul Daniel. În primul rând, țin să vă mulțumesc pentru faptul că ați răspuns invitației noastre de a fi din nou astăzi împreună cu noi la un eveniment deosebit. După cum ați observat, în ultimile 3 luni am început să permanentizăm faptul de a lansa albume muzicale cu tineri interpreți, cu interpreți consacrați din zonele folclorice ale țării. Spuneam că o să permanentizăm și o să vă convingeți începând cu anul următor, mai precis din luna martie, când în fiecare lună, sper să ne ajute Bunul Dumnezeu să pot să realizez lansarea unui album muzical aici, la Târgu Jiu. Despre evenimentul de astăzi, ce să vă spun, este un eveniment deosebit. Doamna Maria Ghinea este un interpret de muzică populară consacrat. Despre dânsa s-ar putea spune foarte multe lucruri, atât din cariera profesională, cât și din viața personală. Eu reafirm faptul că este un colaborator de nădejde, un colaborator deosebit pentru casa mea de producție. Spun asta deoarece am realizat împreună 5 albume din cele 8 și ultimele 2 în ultimii 2 ani, în 2009 și acum în 2010. Niște albume de excepție pe care o să vă invit să le ascultați și să vedeți dacă am dreptate din acest punct de vedere. Ele sunt
Mai bine zis, dânsa are un stil aparte, este un stil inconfundabil. Este foarte cerută de public și apreciată pentru faptul că dânsa transmite o sensibilitate cum rar găsești la artiștii, la interpreți de muzică populară și este apreciată din acest punct de vedere și de către realizatori de radio, realizatori de televiziune. Este un album imprimat cu orchestra Lăutarii din Chișinău, condusă de maestrul Nicolae Bodguros. Sunt 15 piese, una mai frumoasă decât cealaltă. Vă mulțumim, domnul Daniel Lijac. Cine nu știa, doamna Maria Ghinea este prin solista ansamblului artistic profesionist Doina Oltului din Slatina, ansamblu care chiar mâine va face un spectacol extraordinar la Slatina, cu prilejul plinirii a 4 decenii de existență și din câte am văzut din promoționalele făcute la Televiziunea Națională Etno, chiar va fi, nu știu dacă e televizat. Va fi televizat și probabil pe timpul sărbătorilor de ană vom avea privilegiul să vedem acest spectacol extraordinar și ne bucură că acești oameni de acolo de la Slatina țin sus standardul folclorului românesc, mai ales că întemeietorul, și acum gorjenii sunt martori aici, întemeietorul ansamblului artistic profesionist din Avorului este marele gelu Angel Barabancea, care este de o vârșie din Corabia și acolo este și mormântat la Corabia Ortului, poate nu știați, dar acum aflați de la mine și sperăm să realizăm și noi un spectacol extraordinar cu prilejul împlinirii a 65 de ani al ansamblului artistic profesionist din Avorului, la pe domnul profesor Alexandru Doru Șerban, care iată a venit aici un admirator de-al noastră și un realizator a peste 30 de cărți despre folclor și despre datinele românești, să le spună și dânsul câteva cuvinte, așa cum vede dânsul din punctul dânsului de vedere, profesional, mă rog, domnul profesor, acest eveniment de gradul 0, să spun așa, la început de decembrie. Ne bucurăm totdeauna când casa de discuri de la Sadu ne creează asemenea minunate prilejuri de a ne întâlni și de a schimba oarecum paleta activităților culturale din Gorj. După lansări de cărți, după alte manifestări, iată, astăzi suntem martorii lansării unui CD al uneia dintre vestitele interprete ale folclorului românesc. Câteva date personale despre solista care lansează CD-ul. Eu am fost martor într-o emisiune la Etno TV, o emisiune realizată, nu mai știu, ori de Băureanu, ori de Mirela Băureanu, și am fost impresionat de luptătoarea care a fost Maria Ghinea, omul Maria Ghinea, o luptătoare care a dat, de fapt, să apere un talent deosebit și un bagaj de folclor, zic eu, de nivel național, pe care ni l-a redat, iată, în aceste 8 CD-uri pe care le-a scos până acum. Eu am avut prilejul, în decursul anilor, să colind satele Gorjului și am scos o carte care se intitula chiar așa, Lăutari gorjeni din secolul al XX-lea. A fost o carte de mare succes, a apărut în 2 ediții, o carte care a reconstituit, de fapt, bandele de lăutari gorjeni din secolul al XX-lea. Deci sufletul, prin asta vreau să arăt că sufletul și-a fost mereu aproape de soliștii de muzică populară. Mă bucură faptul că astăzi sunt prezent aici la această lansare, că o cunosc personal o văd de fapt personal pe solista care lansează. Sperăm să mai vină și altă dată în mijlocul nostru, iar noi, gorjenii, e bine și pe viitor, extinzând paleta aceasta a manifestărilor culturale, să transformăm urbea noastră într-o urbe
a culturii oltene, așa cum de fapt este și cunoscută. Aș vrea încă o dată să evidențiez Casa de Discuri, să îl felicit pe Dorin Drozbă pentru amenajarea acestui spațiu, pentru faptul că se ocupă. Este un om care s-a implicat într-un domeniu, în domeniul acesta muzical. Dumneavoastră știți majoritatea de aparițiile editoriale ale acestuia, despre celebrii cântăreți ai Gorjului și nu numai, de faptul că este un documentarist de excepție al județului și a spune eu că a depășit chiar granițele județului prin aparițiile sale editoriale. Cunoscându-i ambiția, sunt convins că se va perpetua acest gen de manifestări și ambiția dumnealui și de asemenea calitățile domnului Ijac se va perpetua, iar lansările de CD-uri vor rivaliza în scurt timp cu lansările de cărți din municipiul Târgu Jiu, fiindcă așa cum tipografia scoate și editează numeroase cărți, așa și domnul Ijac scoate numeroase CD-uri ale interpreților din întreaga țară. Încă o dată felicitări și fiind luna decembrie, tuturor vă zic la mulți ani și să ne vedem sănătoși în continuare la alte Stimați prieteni, chiar acum câteva minute a sosit și domnul profesor Viorel Gârbanciu, directorul Școlii Populare de Artă Târgu Jiu și directorul ansamblului artistic profesionist Maria Lătărețu. Este amator, ca să spun. Vă rog, domnul profesor, veniți aici, mai ales că doamna Maria Ghinea este și laureată a festivalului Maria Lătărețu, din urmă cu câțiva ani, să nu spunem cât, și să ne spuneți și noastră câteva cuvinte din punctul de vedere al specialistului în folclor, câteva cuvinte despre această manifestare și despre doamna Maria Ghinea, care probabil o și știți bine. Nu sunt specialist în folclor, mulțumesc mult, dar nu puneți în spate, nu pot duce. Sunt iubitor de folclor adevărat și mă bucur că pot asista la lansarea unui album care conține, sunt convins, folclor adevărat. Sunt bucuros că întâlnesc față în față pe distința doamna Ghinea și urez cât mai multe înregistrări cu cântec frumos și adevărat românesc. Vă mulțumesc! Prietenii, în urmă cu 3 săptămâni, aproape o lună de zile, aici în acest loc, au lansat un album și prietenii noștri, artiștii noștri de la Borj, Ion Drăgan și doamna Elisabeta Vasile, care au venit, iată, au venit de acasă special să o susțină pe doamna Maria Ghinea și să spună, bineînțeles, câteva cuvinte despre dânsa, așa cum se pricep ei. În primul rând vreau să-i mulțumesc Mariei pentru invitație. Sunt onorată că m-a invitat să fiu alături într-un moment important al carierei ei. O cunosc de mai mult timp și așa cum spuneți și cântecul pe care eu îl iubesc foarte mult, Dragostea e floare rară, și Maria este o mărire rară a cântecului nostru popular. Îi doresc din tot sufletul să aibă mult succes cu acest album, pentru că are toate ingredientele, are o casă de producție bună, are un solist extraordinar și o orchestră extraordinară. Mult succes, pentru că suntem în pragul sărbătorilor, eu cred că se va vinde foarte bine. Îți mulțumesc de suflet, vă mulțumesc amândoi. Eu pe Maria o știu de când eram noi concurenți și mă bucur din suflet. El spune că i-am furat premiul. Nu știu, ea e bună, e frumoasă. Dar nu cred că i-am furat premiul. Așa a dat Dumnezeu să fie, dar m-am bucurat că am fost alături acolo la festivalul Mariana Zachicescu și am fost la Maria Tănase, unul după altul. Vă dați seama, cânta Maria, publicul a spus să zic ce mă fac eu. Dacă intru după Maria, nu mai am nimic. Numai că așa Dumnezeu a dat să intru și eu a doua oară. Ce să-i spun lui Maria? Să-i dea Dumnezeu sănătate în primul rând. Și mult succes! La mulți ani din suflet! Vă mulțumesc! Nu am ce să-i spun.